Vrei să pleci acum? În Italia, Da? Germania, Canada, în Danemarca, în Elveția, în Rucania plec. Așa. Am plecat peste tot am fost. Cu filmul, cu Edi? Cu Edi român. Freddy din America, nu? Da. Carambochel, Chichila, de la Chichila, de la Balanțan, Da. Jack Dennis, de la Chichila am fost. Da. Am A fost fost la în tine la 77, am fost plecat la nuntă, am fost la Iolta, la Pastramă, am fost la Soboranca. Câte ani ai acum? Acum 33. Ce ani ești născut? Eu nu 82, nu mai știu. Am vândut buletinul. Așa. Buletinul am vândut pe 300 de mii. Zi, fratele, și ce vrei să construiești acum? Vreau să fac un bloc Așa? cu 10 etaje. Vreau să fac un casino la Al Vegas. Aici nu. Unde la? La Al Vegas. Așa. La turnul Efes, la mare, unde e turnul la mare. Unde e berea aia acolo? La acolo, da. Așa. Dar mașina asta de unde ți-ai luat? E Banviosa? L-am luat în Germania. Asta e de la Decathlon cu 20. Aha. E Decathlon. Asta am dat 3 miliarde am dat pe mașină. Mai bine am 10 porci. 10 porci. Să mor dacă. Sau spuneai dinții. Eu pun un dizi la ori. Da. Să mor. Câți dinți vă spune? Ia zi, fratele meu. Câți dinți? 10-20 de dinți. Dă și tu, mai știu muzică la mașină, ceva? Muzică, tot, cum să nu? Da? Motorii pe diesel, pe injecție, 4x4, pe diesel. Auzi, frate. Jeans Versace, Decathlon, tot. Ce genți ai? De la Versace. Bravo, frate. Când mi pare trebuie ce mâncătare? Soția ce face? Nu mă sigur mâncare. Nu mai ești? Aia care m-a bătut cu De tine ce? în cap. I-am luat chichi la balanța, m-a bătut. I-am Nunta, luat unde ai cadou. făcut nunta? Nunta? La intercontrătar. Și ce ai avut la masă? Chichi la balanța, carne de vârvăriță, pastramă, gibiu, Jack Dennis. Ce te-ai tatuat acolo cu mâini? Ha? Ăștia, cu ce ăla? Iris Mitrescu. Ia Aha. uite, Ăla cine ești acolo? Iris Mitrescu. Tu, când erai mic? Și Dan Almenc, uite. Bravo, Și Dan, fratele meu. tot. Ce să fac? Hai, doamne, așa, ți închizi mașina sau Da, da. lași așa? Hai închid ușa. Ha? Mai Ce le închid faci ușa. de alea? Vezi cu tu? Pe ce erai murdar pe picioare? Nu. Ah. Păi atunci ne auzim, nu? Hai, Da. da, fratele meu. Hai, ne vedem mâine. Mâine la 5:30. Măi,